Ministerul Educației Naționale organizează între 5 și 7 martie la nivel național simularea evaluării naționale pentru elevii clasei a 8-a. Sunt așteptați să participe cei aproape 180.000 de elevi înscriși în clasa 8-a la începutul anului școlar 2017-2018. Conform calendarului simulării, luni 5 martie va avea loc proba la limba și literatura română, în 6 martie se va da matematica, iar în 7 martie limba și literatura maternă. Comunicarea rezultatelor este prevăzută pentru data de 16 martie. Probele încep la ora 9, moment în care în fiecare sală vor fi distribuite subiectele. Accesul elevilor în săli este permis până la ora 8:30. Notele obținute la simulare nu se contestă și nu se trec în catalog. Totuși, în situațiile excepționale în care se dorește consemnarea notelor în catalog, acest lucru se poate face în baza unei cereri scrise depuse de cei interesați. În același timp, rezultatele vor fi analizate la nivelul fiecărei unități de învățământ prin discuții individuale cu elevii, dezbateri la nivelul clasei, ședințe cu părinții, precum și la nivelul Consiliului Profesoral, în vederea adoptării unei măsuri adecvate fiecărei situații în parte, scopul fiind îmbunătățirea performanțelor școlare.